Ține să-ți dai căștile dacă vrei, adică să nu stai de la 10. Da. Ok, bună Cristina și bună Mirela. Ne revedem. Să lucrăm astăzi pentru Maria, mama Mirelei. O să încep inducția. A, nu, n-am citit punctele, scuze, să citesc punctele. Cine este, de unde vine, câte reîncarnări a avut? Grad de conștientizare înainte și după sesiune. Vibrație. Curățare standard totală. Dacă Cristina pune căștile, că citesc puncte. Da, Auzi? Așa. da, da. Curățare standard totală dacă nu îi se încalcă liberul arbitru. Tăierea karmelor, arderea tuturor contractelor cu orice entitate de lumină sau joasă frecvență care nu acționează spre binele ei cel mai înalt, arderea implanturilor, reîntregire, recuperarea ADN, matricea originală, ștergerea înregistrărilor din biblioteci. Anularea legăminte, jurăminte, cununie, botez religios, fals. Eliminarea fricilor. Ce reprezintă coșmarurile repetate? Sau cine, entitate, în paranteză, provoacă căderile bruște din picioare. În afară de curățare, ce se poate face energetic vorbind să nu le mai aibă pe viitor? Ce legături din trecut, altă viață, vieți, ne leagă? Ce karma avem eu și mama? Ce legături din trecut, altă viață, vieți, a avut cu Nicolae, tata decedat, să îl ierte pentru tot și toate neplăcerile care i le-a cauzat, el și-a cerut iertare în sesiunea lui. Ce puteți spune despre Elena, sora mamei decedată? Am avut o relație specială cu ea, foarte apropiate, dacă este bine. Deci o să mergem, nu știu cum mergem, avem curățare totală și apoi avem pe întrebări de pus, Cristina. Da. O să pun întrebări după ce. Nu curățare totală și întrebări. Începem de la întrebări și pe măsură ce se rezolvă Bine. întrebările, Vedem ce curățăm. reiese. Da, Da? da, da, da. Deci, ce puteți spune despre Elena, sora mamei decedată? Am avut o relație specială cu ea, foarte apropiate. Dacă este bine, unde a ajuns și dacă poate fi ajutată cu ceva să primească informațiile din sesiune. Canalul abundenței benefice. Ok. Încep inducția. 10. Simți cum corpul tău se relaxează din ce în ce mai mult. 9. Și simți cum cu fiecare respirația ta și cu fiecare cuvânt al meu, corpul tău se îngreunează din ce în ce mai mult. O, simți cum picioarele tale se îngreunează și cum această greutate urcă până la genunchi, pe coapse, până la bazin. Simți cum spatele tău se îngreunează. Șase. Abdomenul este greu. Cinci. Pieptul este greu. Patru. Mâinile
Sunt grele. Tărei. Capul greu. Doi. Ochi grei. Unu. Din acest moment, Mirela, vei auzi din afara ta doar vocea mea și vocea Cristinei. Cristina, vei auzi din afara ta doar vocea mea și vocea Mirelei. Acum voi număra de la 1 la 3, iar tu, Mirela, mergi într-un vis sau o amintire pe care tu o alegi. Cristina, cauți și te conectezi telepatic cu partea subliminală a Mariei. 1. 2, 3. O văd energetic. Da. Într-un loc, parcă ar aștepta ceva. Este îmbrăcat cum era în anii 1800 și ceva, 1900. Deci are o haină strânsă pe corp, cu un fel de guler de blană și un gen de tocă și este aranjată, buclată, rujată. Da. Și are bagaj în mână, niște genți de piele. Da. Se pregătește să plece, să plece undeva, știi? Și acolo în gențile alea mari se văd niște rotocoale de energie adunate cu o lumină, da? Da. Adică eu am impresia și nu cred că mă înșel, că sunt suflete închise acolo. În genți. Și, da, și ea le duce undeva. Deci nu este o proiecție, o amintire dintr-o viață, ci sunt crâmpeie dintr-o amintire combinate cu ceea ce a făcut sau ce face. Atinge partea subliminală, Cristina, și cere acordul. Am atins-o, am identificat-o. Da. Spune că mi-ntinde și zice că poate m-a jos cu bagajele astea, știi? Și vrea să-mi dea mie genele. Vrea să te corupă și pe tine. Nu, adică să o ajut, că sunt prea multe, sunt grele. Pentru ea și i-am spus, zic că dacă tu faci lucrul ăsta și te afli aici, înseamnă că ți-ai luat o misiune. Și asta nu este misiunea mea. Cel puțin, zic că împreună putem să găsim o cale ca să-ți ușureze această misiune și să înțelegi de ce ți-ai luat-o. Și? Adică, cumva, ea are această particularitate de a comunica foarte bine peste planul viu, în viața dintre vieți și să spun că are misiune, să spun că este folosită ca și suflet să facă comunicarea asta dintre părți subliminale. Da, cei vii și cei morți. Dar nu este vorba numai despre cei din familia ei, da? Și pare să că nu este la prima viață când face asta. Da. Adică are un aer, așa să spunem, că ar avea foarte multă experiență, dar se simte eu cumva copleșită. Hai să vedem dacă partea subliminală a înțeles, înțelege misiunea asta care o are și știe precis ce face. Este ca și cum știi mecanic că trebuie să te duci la serviciu să faci cu tare lucruri. Ah, nu știe, nu conștientizează. Da, mai mult nu, deocamdată, în acest punct. Dar să vedem ce face Mirela. Păi asta vroiam acum să termin și să... Mirela, cum te ascult. Ești? Te ascult, încerc să mă vorbesc, da. Ai mers într-o amintire, tu? Eu am încercat, dar o urmăresc pe Cristina. Să mă ia Cristina de mânuță și să fiu lângă ea. Dacă vizualizezi și percep ceva, anunț. Nu, da. Trebuia să cooperezi, da? Ca să intri în
Altfel n-ai să N-am mai... să pot. Da. Ok, Așa, cum vrei tu. așa că te rugam să nu intervii decât dacă ai percepții sau imagine. Am înțeles. Altfel. Altfel Altfel. este un dialog și mă Dialog în... deconectează. Da. conștient, da? Din cu conștientul tău. Și mă deconectează. Înțeles. Hai, Deja am Cristina. ieșit cu un picior afară, Da? dar mă bag la loc. Vrei să Da. zbor? Nu, nu, nu. Bine. Așa. Atunci M-am caut. reconectat aici. Da? Da. Și uite-te unde e partea subliminală a Mirelei și să Da, o aducem aici. ghidat-o aici Așa. Care o să stea și o să asculte, da? în sfera de lucru, cum ar veni, da? Da. În Așa. atelier. Da. Atelierele hărniciei. Da. Astrale, da? Energetic. Ok, deci suntem cu partea subliminală așa cum ai descris, Cristina. S-a înveselit de când o Da? vede. Asta zâmbesc într-un. Da, de când o vede pe. Vede sufletul Mirele, s-a înveselit. Ia să ne spună ce. Este așa exuberantă, ca și cum, uite, în sfârșit mă înțelegi ce treabă fac și, uite, la nivel fizic, cumva are blocaje și nu poate să explice, dar aici amândouă, știi, parcă este mândră, așa se arate activitatea ei fiicei, știi. Acum, fiind o amintire amestecată, Cristina, n-are sens să vedem de unde vine, de când a început să facă misiunea asta, cum ar veni în ghilimele. Ba, eu pot să mă conectez cu conștiința ei și să dau această informație. Hai Deci, să vedem atunci. dacă insistam, este pentru că faptul că vreau să conștientizeze treptat. Dar decât să ne învârtim în jurul degetului, mai Păi bine dacă da, e amestecat așa. asta, zic. Hai să vedem atunci, număr eu. Da. Număr de la 1 la 3. La 3 tu ești în punctul în care a început această misiune a părții subliminale a Mariei. 1, 2, 3. Da, deci este undeva, cred că este o grotă montană, da? Vine că vezi Venezuela, da? Este aici un grup, au echipament, dar vechi, acele funii și gheare de cățărători și un fel de gentuțe, rucsacuri, știi? Sunt 11 persoane aici. Unele sunt jos, altele. Deci este înăuntru muntelui, da? Și este un fel de grotă care are o continuare așa sub pielea muntelui, cum ar veni. În sus. Câțiva, doi, trei sunt acolo, urcă, iar ceilalți sunt jos pe platforma acelei grote și monitorizează, au făclii, este tare greu, știi, să ei vor să descopere ceva aici, da? Vor să descopere ceva, au un fel de hartă. Cert este că cei de sus, la un moment dat, cu, cum se cheamă, ciocănelele, așa, deci, dorind să-și prindă Funiile, echipamentul, da? echipamentul. Provoacă o prăbușire. Provoacă o prăbușire, bineînțeles că își pierd viața instantaneu, cad cu tot cu niște. Deci, parcă vin bolovani din munte și nu se mai termină acolo. S-a umplut grota și culoarele pe care fug ceilalți de jos, țipă și fug, deci sunt destul de înguste, pe jos nu este neted, mulți rămân blocați. Singura care iese este ea, este bărbat în această viață. Iese ea și reușește să se depărteze, are loc ca un seism, știi, deci destul de puternic și se împiedică, se lovește cumva la tâmplă, cade și își pierde cunoștința. Așa, se trezește mult mai târziu. Primul lucru pe care îl percepe când se trezește, deci atunci aude un țipăt de pasăre în înaltul cerului, așa, și
Muntele și-a schimbat conformația, nu mai este nimic în partea aceea. Sunt câteva cadavre în urmă, sunt prinși sub pietre, Da. care la aici la omoplați, care în mijlocul spatelui sunt prinși și verifică toți sunt morți. Așa. Parcă nu știe încotro să ia, dar seismul s-a simțit totuși în localitățile vecine și îl caută. Da. Da, știau că au plecat, știi? Adică ei sunt Erau adunați localnici, din practic. nu sunt adunați, sunt un fel de experți, să spunem, ale acelei vremuri. S-a găsit o hartă, trebuia Așa, să uite. găsească un fel de dispozitiv secret, da? Din câte am zărit, este un fel de clepsidră, da? Da. Este de culoare violacee, are o lumină ciudată înăuntru, știi, și deci este într-un cadru așa violaceu și când o întorci se formează un miez acolo înăuntru, Da. energetic. Cum ar fi acea spiră, știi, de la becurile actuale, moderne, știi, Da. sau de neon, așa. Așa. Care asta era. Este o bucată a unui mecanism pierdut de multe veacuri, știi, care ar fi asigurat trecerea între planuri. Adică un fel de teleportare, da? Călătorie în timp, știi? Dar lor le spusese cine? Bătrânii sau cum s-au apucat să Nu, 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 exploreze? nu. S-a demolat Da. un fel de templu păgân. Și deci ăștia erau puternic religioși, știi, Da. și au făcut tot ce au, deși monumentele se conservă. Și în altarul acelui templu au găsit zidită, practic, o cutie de lemn în care era asta și schițe o A, hartă. știi, acea hartă. Da, adică restul mecanismului putea fi construit, dar fără miezul ăsta care nu pare deloc ceva Terestru. terestru, dar nu s-ar fi întâmplat nimic. Adică vizualizez această clepsidră pusă pur și simplu în părți, știi, Da. și ea se rotește, se învârte. Deci și are o mișcare din ce în ce mai rapidă și se Până când creează deschide. un portal, Se un deschid vortex. portalul, da. Așa, deci îl caută, eram că îl caută cei din zonele Așa și apropiate. îl găsesc, este rănit, are și el piciorul stâng foarte afectat, abia ridică. Bineînțeles că el este într-o stare psihică foarte, și-a pierdut toți colegii. I-au murit sub ochii lui, știi? Da. Și degenerează, deci nu mai trăiește foarte mult după așa. El este peruan. Da. Se numește Amateo, Așa. cu doi de T în această Da. viață. Așa, și cam așa. Și decedează, zici. Deci Da. au abandonat oricum dispozitivul, nu l-au mai găsit. Da. Ce se întâmplă aici? Adică este Decedează, punctul de început, da? Al da, și când misiunii. pleacă, deci pleacă cu păreri de rău, cu atașamente mari de tot. Înțelegi, ca și cum i-a fost rușine în toată vremea asta, că a trăit și ceilalți au murit, da? Da. Adică deseori se gândea că mai bine murea odată cu ei, știi? Ca și cum ce rost mai are, că așa că acel lucru oricum a rămas Misiunea în n-a loc. fost îndeplinită. Da, și el este unul dintre cei care au insistat. Deși au făcut un fel de tabără înainte, asta vreau să spun, și au stat multă vreme, au studiat terenul, Da, și-au au făcut făcut. niște planuri și la un moment dat se ajunsese la concluzia că este o operațiune riscantă, da? Da. Și cumva s-a votat, știi,
să o ia prin altă parte, ceea ce ar fi deturnat misiunea cu încă un an mai târziu, Da, ca să el a construiască, da. insistat. Și el a fost cel care a pus votul decisiv, știi? A fost jumătatea plus unu, cum ar veni. Da. Și s-a simțit foarte vinovat de această decizie. Spune, dacă s-ar fi abținut, poate era neutru sau poate așa că până Nu la se urmă spune întâmplau lucrurile, da? Nu-și pierdea prietenii, amicii, toți colegii. da. Merge Așa într-un că este. plan, Da. într-un plan de tristețe merge, știi? Da. Adică este o densitate unde oamenii care au trăit în corpuri fizice și au plecat cu tristețe, cu regrete, se vindecă chipul aici. Da. Deci părțile Da, subliminale sunt la vindecare aici, da? și ajunge într-un fel de spital, Da. așa, se vindecă pe ea însăși cum ar veni și deci cu ajutorul unor ființe aparent albastre, cu o Da. lumină albă rece pe dinăuntru, cu forme umanoide foarte fine, dar fețele imobile, așa, știi? Ele conduc, deci, nu știu, le dă să bea un fel de apă, de energie, Da. au plasmă, știi, și văd că plasma aia crescând în corpurile energetice înconjură creierul energetic. Ca și cum l-ar magnetiza și ar imprima, scoate anumite programe, ar băga altele și deci apoi ei așteaptă, sunt învățați să aștepte la portaluri, așa, sh, suflete rănite, deci moarte prin Moarte prin care au murit printr-un accidente, accident. traumă fizică, cum ar veni. Da. Și Și partea deci, subliminală așteaptă la portale și împreună cu alte părți subliminale, ai zis ei. da, ca și cum Mai mulți. i-ar prelua, i-ar întâmpina, din câte înțeleg, entitățile deschid portaluri ca niște raze tractoare, da? Dar anumite suflete de pe Terra care ies din corpuri Da, și nu pot și, nimeresc, nu iau pe da, acolo. nu sunt atrase, deci se întreabă dacă să merg pe acolo sau nu. Și atunci când văd sufletele acelea, știi, care îi așteaptă ca Recunosc un culoar, suflete și o iau pe face, acolo. da, și merg pe acolo, da. Și Așa. așa, și cred că stă ceva vreme aici și apoi ia hotărârea să se întrupeze, înțelegi? Ca și cum ar fi fost aleasă ea ca suflet și alte suflete și să conducă misiunea pe Terra și să facă o legătură între planuri, da? Îmi vine că a stat așa 130 de ani pământești, știi? Acolo, la În, da, portalul. în situația asta. Da, și se întoarce pe Terra, știi? Da. Și din această viață, ființele acelea îi dau ca un fel de medalii, da? Și văd medalia și în ziua de azi, în corpul energetic. După Adică se vede. viața, de la viața următoare, când a început misiunea pe Terra, să lucreze și pe în corp fizic, da? Așa, și câte vieți sunt de atunci, Cristina, de când face această misiune? Patru intense și șase mai lărguțe. Adică două mai lărguțe din cele șase. Adică mai pe departe, dar tot a Da. făcut această misiune, dar cum ar veni una, da, una, nu știi, Da. adică, așa. Mai are câte o pauză Da. de viață. Spune că am întrebat-o, nu m-am putut Da. abține, dacă acele vise cu călătorii sunt de la asta și spune că da, practic sunt crâmpeie din misiunile ei. Dar vezi că traduce bine că sunt decedați. A, bine, Da. decedații ar fi cei de prin viața asta, deși amintește, da? De Da, care și își amintește. traduce bine și asta și am întrebat-o de ce își pierde cunoștința, de ce Da.
Și spune că consumă foarte multă energie la deschiderea acestor portaluri de trecere, dar că la urmă urmei n-are ce face. Da. Trebuie să-și îndeplinească misiunea. Misiunea asta știe pe cât câte vieți de-ale ei a fost dată? Dacă știi ce spune. Spune că atunci când un suflet pornește pe calea asta și înțelege de a face bine, spune, nu contează câte existențe face asta, spune, contează că o face. Am înțeles. Dar știe pentru cine o face? Adică, lăsând sufletele care le face bine, cine sunt cei pentru care lucrează, da? Încheiat această înțelegere, contract. Da, sunt acele ființe De acolo, pe da? care l-am Dar cum le descris. numesc? Știe, s-au prezentat. Înțelegem și noi ce fel de ființe sunt. Suflete mature. Da, acelea de acolo. Da. Așa. Adică un fel de conștiințe care au evoluat, da? Și stau acolo să învețe pe celelalte. Așa. Cum ar fi ea și alții care au lucrat în misiunea asta. E, dar a înțeles, știe care este rostul, scopul acestui proiect? Îl știe? I-au Da, explicat adică să, ființele da, astea? sigur, să scape sufletele de influența entităților de joasă vibrație, cum sunt reptilienii, mantidele, știi, și draconienii, chiar demoniacii, știi? Spune că prea multe suflete de-a lungul istoriei, să spunem, s-au dus în jos și au făcut contracte prostești, știi? Cine e Este. șeful Cristina la ființele astea, sufletele astea mature? Acolo măcar, în Este o, secția unde. da, în secția asta este o ființă mare, pare a fi luptător, este de un cenușiu strălucitor, tot într-o armură, are, se văd coastele, așa știi, modelat Da. armură, foarte înaltă, foarte mare și are și un fel de aripi și se numește Alza. E cu aripi. Da. Ok. Deci, cum s-a prezentat? Adică, ce rasă de ființă? Sunt. Arhanghel. Da, dar ei, părții subliminale. I s-a prezentat Arhanghel? Arhanghel, da. Ok. Și are suflet arhanghelul ăsta? Spune Că că a zis că suflete da, evoluate păi sunt. da. Spune că i-au explicat că își țin sufletele în altă parte pentru că lucrează foarte mult între planurile astea și ajută suflete și nu trebuie să se contamineze. Am înțeles. La cutie, cum au pus-o și pe partea subliminală de ținea suflete prin cutie, da? Prin genți. Prin genți, e la geantă, sufletul lui Da. arhanghelul ăsta, lui Alza, e la geantă băgat, da? L-a Da, spune păstrat. că o ființă superioară nu trebuie să dea prea multe explicații ființelor pe care le ajută în evoluție. Dar eu Spune. știu că orice ființă are dreptul să știe, să înțeleagă perfect ceea ce face, experimentează. Da. Bineînțeles. Spune că este fără îndoială. Îți dă dreptate. Da, îmi dă dreptate. Și Da. atunci cum vine? Ce zic eu cu ce zice el? Când dă mie dreptate, dar el spune invers, că nu au, trebuie să știe ființele și. Deci, Bine a spus. spune că da, deci sunt planuri divine pe care mințile noastre omenești nu le pot înțelege, da? Și Proști rău suntem. zice că Anulez. mare anulez de Da, crezul. anulez. Nu, cum zice Nu ăsta, da? Deci primesc. nimic nu înțeleg ființele, da? Da, spune că n-au aparatul de percepție a unor situații înalte, înțelegi? Așa, aș vrea ca partea subliminală să se uite. Spune că Ființele. toate, tot ceea ce mișcă se întâmplă, orice liniuță trasată, orice gest, fac parte dintr-un plan divin, da? Da. Și că creatorul pune acest plan divin în aplicare și are grijă să se îndeplinească prin mesagerii lui. Și el este unul dintre ei. Da. N-are rost să-mi întreb mai departe, că știm Da. răspunsurile. A luat-o deja, da? Citește, a Da. deschis la Bine. capitolul omenire, da?
De la cap, deci paragraful 12.38. Da, așa, l-a Da. deschis și a început să citească, Da. n-are rost să mai discutăm mai departe. Vreau ca partea subliminală, Cristina, să se uite și să vadă. Deci, ăsta deja a spus Arhanghelul că nu are sufletul cu el și cu ce funcționează el când stă aici în operațiunea asta. Da, îl studiază între timp, îți transmit ultima Eh. lui replică, a spus că nu trebuie să deschidă o carte ca să se Nu, uite că o în are în carte. cap, memorie Nu, implantată. ei sunt cartea, da? Așa, Ei da. sunt cartea, paragrafele și paginile. Și Așa. ce e ca ei, spune. Ei sunt programul băgat din ei, da? Și Așa. asta spune că nu se poate un plan divin fără un program. Spune Sigur. că ce credem noi, că viața este cumva aleatoriu, așa la întâmplare, un sufletici, unul pe colo și nu știu ce. Păi nu, prin Este un programul aici, plan, da. da, prin programul lui Tasu de aici e un plan, sigur că dacă e Da. bine organizat totul și bine programat. Da? Asta știm. Aș vrea ca partea subliminală, cum ziceam, Cristina, să se uite, să vadă ăsta n-are sufletul cu el, domnul ăsta, Da, Alza, și spune cu că ce funcționează, ce papă. da, funcționează cu lumină, da, ca și cum ar fi un combustibil de la mașină, da? Așa. Și spune, nu este normal că părțile subliminale cu care este în contact, da, și sunt ei, adică ele, sufletele, cum este solicitanta noastră, să depună efort la împlinirea acestui plan, adică el face niște eforturi venind din sferele superioare aici ca să ajute omenirea. Nu este normal să fie și reversul medaliei aceasta, că la urma urmei spune, el ar putea să stea foarte bine în cerurile lui și n-ar trebui să se consume, să vină încoace și să-și pune existența în pericol, ghidând sufletele. Și totuși a abrogat acea misiune sfântă și o face, da. Deci este profund recunoscătoare. Partea subliminală. Da, și cum să spun, în acest punct este profund recunoscătoare și spune că am cam terminat de transmuta suflete, adică Așa. de unde a început totul acolo, din Da, din acea, viața da, așa, aceea. și spune și în plus m-am învățat și lucrez foarte bine în sistemul ăsta, spune. Învățul. Și, da, și spune că și pe fiica ei, pe Mirela, a vrut să o Ducă. ghideze Acolo, spre... aici, da. Da, și... S-a ei... întâmplat ceva, că n-a mai Deci, putut Mirela, da? sufletul Mirelei este foarte puternic și a refuzat, cum ar veni, știi, Orice suflet e puternic. inducerea. Și sufletul și ea. Și ea, Păi, Maria, da, este este. puternică. Așa se simte, puternică. Deci vezi că ei au alte metode, deci ei nu calcă în picioare, știi? Deci ei Ei o le iau lipesc la ego. da, da, la ego și persoasiune și Da. da. Acum o văd în fața mea. Uite, pe PS-ul solicitante este o dublură a celei de azi, da? Da. Numai corpul este un pic mai drept și este un pic mai tânără, da? Adică, dar seamănă cu fizionomia aceea. Este dublura celei din fizic, da? Fizic, da. Și aici acea medalie este, da? Da. Acea medalie, în mod ciudat, seamănă cu dispozitivul pe care ei îl căutau în munte. Deci l-au pus după acea viață, dar a purtat acest, ea îi spune medalie, eu spun stigmat. Da. Așa. Și mă întreabă că de ce spun stigmat? Păi zic, pentru că este un semn. Stigma, zic, este un semn. Te-au însemnat. Și zic, pe unde mai e acest stigma? Și îmi îndoaie capul și mi-arată că e aici la ceafă undeva, da? Deci mai are unul la poziționată. ceafă. Sigur că da. Și mai are și unul jos, la prima ceacră, ca un domn. Deci sunt poziționate și creează un fel de... Câmp. Da, un câmp generator și atunci ea pune energie și deschide, se conectează cum ar veni cu codurile de dincolo, unde trebuie să deschidă. Deci ea deschide prin ea portalul. Prin aceste
semne, da? Stigmate, deschide acest portal. Da, intră într-o anume vibrație. Apropo, conștientizarea este 47, dar vibrația la început, dacă mă uit, când am început sesiunea, deci paralel cu corpul fizic, nu puteam să citim vibrația în acea viață. Așa? Era undeva la 215, în mine. Da. De la 1 la 1000, da, cred. Da, așa. Da. Așa. Mică, da? Păi, peste o anumită cifră, ei nu pot trece și atunci ce fac? Prin diferite programe, așa, mențin situații, jos da, vibrat. Implanturi, da, mențin corpul în conexiune, da? Ceea ce mai observ, deci da. La un moment dat, scuze, Leonora, ca să nu pierd informația asta, deci o văd în dormitorul ei, se pregătește să se culce, da? Este frumosic, așa, știi? Chiar dacă are ani pe care îi are o piele albă, așa, și, cum să spun, o frumusețe, o seninătate, care, da, care, de fapt, eu aș numi o acceptare, care nu trece cu ani, știi? Da. Și vă supate o entitate, da, ca un ghem, ca o jucărie din aceea pentru câini. Naș. Știi, cu țepi, dar mai lunguiață și are ochi foarte roșii, da? Are ochi roșii, așa, este negru cu cil, un negru, nu compact, negru absolut, unde nu se vede, ci negru gri, are cil, deci nu se vede nas, se vede o gură pe unde zâmbește, așa, ca un emoji, da. Știi? De aici este iarăși o lumină verde. Și întreb ce cu ființa aia supat la tine, că uite, zic, m-am conectat și m-am uitat. Spune că trebuia să te uiți tu supa la mine, zice. Ah. Și zic, da, deci parte din conștiința ta mi-a arătat asta, da? Da. Dacă nu mi-ar fi deschis drumul așa cum deschis portalurile pentru ei, nu m-aș fi dus acolo. Zic, eu nu mă duc aiurea dacă n-am linii, da? Dacă tu nu, tu, partea ta care... A indicat, a arătat. Mi-a arătat și zic, ce e ăla supat? Mă minge aia și spune că este mâncătorul de păcate. Da. Așa. Deci este o ființă care mănâncă diversele păcate, cum ar fi. Ale cui le mănâncă în cazul? Ale ei, da? Supatul ei. Da, spune că tot omul când este în corp fizic mai păcătuiește, știi? Și atunci aia se închină, se așa și... Se roagă și acela este mâncătorul de păcate. Ea de unde l-a procurat pe ăsta? Cum a spune ajuns aici? Că și el au trimis ei să o ajute să nu stea păcatele în casă. Așa. Da, da. Și dacă ăsta mănâncă păcatele, ce se întâmplă energetic? Adică prinde un păcat, îl papă și da. Se luminează, se ușurează zona energetică? Da, da, și lui iese lumina aceea verde, da? Uh-huh. Da, eu văd... Deci ce face cu lumina aia? Unde se duce lumina aia? Să vedem. El practic nu are un corp bine definit, știi? Da. Poate că nu în planul ăsta în care l-am prins acum. Deci se scurge prin el în pământ și cumva, știi? Se duce. Cert este că are momente, asta mi se pare un pic caragios, mă scuzați. Când doarme și cumva sforă, știi? Ăsta? Și atunci, da, iese ca un fel de abur, știi? Un abur paralizant, da? Da. Și cred că se întinde și peste ea. Da, da, da. Ăsta ce este, Cristina? Este o entitate sau este un... Se recomandă a se numi Alunas. Alunas. Da. Ia să ne spună dacă se recomandă Alunas, ce fel de entitate este? Ce ras? Specie? Ce-o fi? Demoniac din rasa gri. Mm. Pentru că are de-a face cu energia morților pe care îi conduce. Mm-hmm. Practic locul se contaminează și iară părții subliminale când ea vine din acele călătorii. Da. Și deci aduce cu ea energia celor decedați, știi? Uh-huh. Și atunci mâncător de păcate mănâncă surplusuri. Și l-a trimis pe
demoniacul ăsta pe Alunas l-au trimis domnul Arhanghel de acolo, din capătul Da, ca celălalt. să-i curețe teritoriul, că altfel s-ar Iar angajați de ăștia Arhanghelul? supraîncărca. Ce sunt ăștia? Spune Firma de că curățenie? scurățător, știi cum vin aia prin filme după crime și spoală tot, știi? Da, Așa și deci ăștia, așa. așa-i percep, dar nu pare a se împăca prea bine, dar să spunem că se tolerează reciproc. Și au Au un aia. contract, nu? Dacă apelează la a externaliza serviciul ăsta, Arhanghelul, la demon. Contract, dar vezi tu că demonică nu lucrează singură, are o ciurdă de fâlfâitori cenușii ogri după el și deci au încercat să se conecteze și la păpica mai bună care aparține Arhanghelului de fapt. A, Și atunci așa. s-au iscat izbitul, războaie și corpul fizic al solicitante noastre a intrat într-un fel de colaps. Sunt Exact. acele momente. Accidente Da, care da, da, le-a da. făcut, da? Da, da, da. E, partea subliminală vede, a văzut acum că acolo, aici, situația e cam pe viață și pe moarte, văd, între entități, da? Sunt lupte. Care să prindă mai multă păpică, lupte care i-au generat deteriorarea corpului fizic. Da, partea subliminală vrea să se elibereze de Da? aceste ființe, spune, dar există ca un plan de separare între ea și mintea fizică și nu știe cum va continua mai departe, dar se străduiește. Dar nu vrea să rămână cu aceste ființe în legătură, spune. Adică Adică ăștia demonii. da, nici Nici ceilalți. ceilalți. Ah, Nu ok. și-a dat seama că Ah, ok. dacă ăsta este un parazit mic și Eteric. cumplit, da, așa și mai are și alții după ea, deci spune pur și simplu, eu mă simt intuită între planul de după moarte și planul de sub moarte, spune cumva. Și am obosit să lucrez pentru alții, spune. Bine că Spune înțeles așa. dacă m-am sacrificat în plan terestru, spune, pentru ceilalți asta este altceva, spune. La urma urmei am ajutat suflete, da? Ceea ce sunt și eu, spune. Și este cu totul altceva, da? Da. Spune chiar și pe el, da, are un fel de traume de la fostul soț, într-adevăr. Da. Așa, un gen de frică, de supunere, dar spune că acum își dă seama că tot Arhanghelul ăsta, deci îi stimula, știi, această parte, aceste părți din frică din ea, pentru că îi făcea să ruleze programe de supunere, ca și soție, să nu se desparte, că e păcat și așa mai departe, da? Și pentru că la un moment dat spune dacă se concentrează bine, i-a spus că mâncătorul de păcate nu îi mănâncă și păcatele conjugale. Deci Mâncă numai anumite păcate. anumite păcate. Care vor? Adică nu servește Care tot vrea meniul și Arhanghelul, da? alege, Păi da. da. Și Nu, alea nu. care vrea el, pentru Da. că la asta conjugală fusese legată o mantidă. Da? Deci a cărei cordoane o văd, da? Da. Da. A Care nu care mai e. Așa. nu mai este mantida, că la mantidă este o frică cumplită de PS-ul Mirelei, da? Deci de la sesiunea ei când s-au transmis a luat-o la picior, cum ar veni. Dar trebuie mai sunt contracte, înțelegere și cu mantida asta, bănuiesc. Și mai avem și încă o surpriză mare și gata. Deci are o clonă Da. și clona se află în Austria, Da. Da. așa, și face parte dintr-o, cum să spun, un gen de religie paralelă, da? Da? Mică, ca și membri, așa, și O este, sectă. da, o sectă și este mama luminatului, chipurile, da? Niciunul nu are vreo lumină prin el. Toți sunt artificiale astea, da? Da. Și se numește Mâna lui Hristos. Asta secta, da. Da. Este o sectă carismatică. Deci Da. sunt primiți mai membri foarte bogați și sunt acceptați cu greu, știi? Da. Și Așa. clona asta ce face aici? Deci este, bineînțeles, gestionată de către Arhanghel, da? A. Dar ca și execuție, da, în plan fizic,
Este Mantida cea care a fugit și o echipă, bineînțeles. Hai să aducă Mantida, fugită cu echipă, cu tot, adică echipă. Să vină cine e șeful. Tu știi ce a spus Mantida? Am auzit-o. Nu vin nici moartă, spune. Păi adică cum nu vin și a abandonat proiectul? Nu mă interesează, spune. Să se descurce, știi? Cine să descurci? Ceilalți. Ceilalți? Hai să vină ceilalți. Cine era? Mantida era șef de proiect aici sau a fost altcineva? Antida, știi tu, Este, genetician. da. Spune că Reptilica, cine este? nu vine pentru că noi obișnuim să râdem de ele, să o înțepăm. Și Uite apoi că chiar nu înțepam și de da, data asta. și partea subliminală o prăjește de acum și așa o dă afară. Așa a zis, nu vine și moartă. Așa. Să-l trimită pe șeful ei. Să vină șeful ei, care cred că e mai curajos. Da. Zici că e scos din filmele lui Spielberg. Ce este ăsta? Deci este un dragon reptilian Da. înalt, partea din față, când te uiți așa la silueta lui, la partea din față, zici că e umanoid, da? Dar de aici începe un fel de piele sublime, parcă ar fi băgat într-un costum. Și încep țepii aia Da. triunghiulari și coada, deci la spate, iar brațele, parcă sunt brațele cât de cât omenești, parcă sunt îmbrăcate așa în pielea crocodilianului acesta. Reptilian este. Reptilian, un hibrid, da? Da, se Așa. numește Aluma. Aluma. Da, a zis că să nu mai întreb tu de X, ți-a spus el Nu numele. întreb, că nici nu m-am gândit, da? Sunt astăzi nu e. Nu am de gând astăzi să supăr pe nimeni, da? Da. Bine, să ne spună clona când a fost făcută. Când a făcut clona asta? De mic copil. În jurul vârstei de 9 ani. Și care este rolul? Deci am văzut partea subliminală ce făcea, care era misiunea ei și una aia. Tu știi cum a intrat reptilianul ăsta? S-a reconectat, adică că oricum karmatic era prevăzut. Și cum s-a reconectat energetic la ea? Care a fost evenimentul Nu. care a declanșat? Deci avea în jur de 9 ani și s-a trezit noaptea și a văzut părinții făcând dragoste, da? Și i s-a părut că tatăl se repede la mama și vrea să o Așa, moară. s-a Și a speriat. intrat, da, și a intrat într-un fel de șoc și atunci a intrat, da? Spunem că a fost ca și cum ar fi adormit, a leșinat și a fost purtată într-un plan și acest reptilian, deci, s-a înfățișat ei ca o fetiță, da? Le-a spus că nu-ți fie teamă, uite, de câte ori o să simți asta, o să vii aici și o să ne jucăm, știi? Deși în plan fizic, în mod normal, văd o relație de iubire Da. între părinți, adică Da, iubire și da. respect. Dar na, copilul, Ok. vezi, au creat, practic, zic, uite, dacă te uiți cu I-au câteva momente, deformat și acea realitate care a văzut-o, da? da, uite, Ca dacă să. te uiți cu câteva momente înainte, ei fac totul, zic, să te trezească, să-ți Da. canalizeze atenția acolo, pentru că ăstea sunt tertipurile lor. Și spune că da, vede, și zic, tot ceea ce ai de făcut, uite, este, dacă tu vrei să dispară acea coloană și tot ce a generat ea, este momentul când tu simți că îți pierzi cunoștința să leșini și așa, să Te rămâi trezi. conectată cu cordonul de argint, să te uiți împrejurul tău, să percepi cu informația, cu percepția de acum și să înțelegi că este un act normal între părinți, da? Și apoi este dublat de iubire, da? Și de respect. Și că așa ai venit și tu pe lume, practic, da? Și că la rândul tău în viețile tale vei face și tu la fel ca să aduci copii pe lume. Mă auzi? Da, te aud, te Așa, ascult. da. Și atunci ea nu se mai sperie și conexiunea și implicit învierea clonei, tot ceea ce s-a întâmplat nu mai are Nu loc. mai are loc. Da. Acum,
Să-i ceară contractul, Cristina, nu mai stăm mult la Păi discuții cu ăștia. nu mai A, este. nu mai este, că n-am mai Da, făcut când ne clona și întoarcem, n-am mai da. făcut nici. Deci Da, scopul da. contractului era să creeze această clonă. Da. Bine. Pentru că este o ființă slăbită, da? Și o ființă slăbită și împărțită se gestionează mai bine, da? Bine. Dacă sufletul este un tot compact din fotoni, da? Atunci energia străină nu are pe unde să... Este prea, prea mare energia, da? Dar dacă un suflet are traumă după traumă, el se deschide și în breșe și intră diverse Tăștea. contaminări, da? Bine. Deci vrea să scape de ăla, de demoniac, a zis, și de arhanghel. Da, de mâncător de păcate. Da, Am să-i mâncător. spun, auzi, îmi spun eu un nume, îi spun Salubrix. Salubrix, exact. Nu, nu, nu. Spune Nu. că nu, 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 nu. Nu e chiar așa, da? Nu e chiar așa. Bine, să dea Spune contractul. că s-a înfuriat și a luat o formă, Da. știi, și când i-am spus Salubrix și a zis că poate că nu ne dăm seama ceea ce facem noi, cum murdărim practic energetic anulezi de grez, Da. locurile unde stăm și cum le contaminăm cu gândurile și energia noastră, spune. Da. Și dacă n-ar fi aceste ființe de joasă vibrație ca ele să Parte. mănânce, să curețe, să țină în echilibru, spune că Terra ca și planetă ar fi explodat de mult. Pentru că generație după generație, lumea este din ce în ce mai rea, gândurile sunt mai joase, Oh, mai dar mă întreb de acide ce? și zice unii și cunosc puterile, dar nu le folosesc în sensul pozitiv cum credem noi, ci dimpotrivă sunt canalizate intenții foarte urâte, spune. Și Deci zice, ei... ar trebui să le mulțumim că mănâncă Da, păcate. ai văzut? Da. Ei au fost prevăzuți de către Mama Terra în programul ăsta, ca și de la început, adică au fost prevăzuți? Spune, multe n-au fost prevăzute A. nici voi și totuși există, spune. Adică de ce ai pune tu civilizația lor mai prejos decât a noastră, spune. Eu nu Sau pun pe spune, nimeni nimica, nu... da, spune, de ce crezi că tu ca ființă ai dreptul să stai pe o planetă și civilizația lor nu are? Ia să ne spună el acum de ce eu ca ființă și noi, rasa umană, trebuie să stăm aici pe planetă. Ia să spună adevărul, dacă e în stare. Spune că nu trebuie să stăm, nici noi, nici voi. Nimeni nu trebuia să stea și spune, dar lucrurile au fost făcute și împinse deja într-o direcție, da? Și De cine? spune că mințile noastre, sărace, anulești de crești, nu primești nimic de la el. Așa? Spune, nu pot înțelege echilibrul universal, da? Da. Bine. Are un contract direct, partea subliminală, cu... A, era să-i zic și eu așa și nu vreau să-l supăr. Cu mâncătorul de păcate? Da. Hai să-l ceară. Are ca și cum, știi, în momentul când te angajezi la muncă, îți dai echipament de protecție, da? Da. Printre care și o gentuță cu capul ăsta, cu mâncător de păcate, da? Ca și cum vezi tu, uite, lucrezi, este o misiune înaltă, este o misiune periculoasă și noi îți atașăm acest colț. Deci, prin contractul, să înțeleg contractul cu Da. mâncătorul, este prin arhanghel, da? Da, da, da. Este o anexă, să Da, zicem, un a ex. contractului cu. Da. Păi atunci, na. Tu știi ce spune Arhanghelul? Spune că nu vă pregătiți să învățați partea subliminală să ceară contractul cu noi, spune. Oricum, angajamentul este prea ferm, prea. Deci are deja săpată în ADN-ul ei, da? Și spune că sunt modificate toate structurile, inclusiv la nivel fizic și ca și cum ar împiedica să intre lumina adevărului în structurile fizice. Și spune, mintea ei va fi întotdeauna blocată. Și zic, lasă, nu mai spune, nu mai face tu sugestii părții subliminale care să o facă să-și declanșeze programe atât aici în ezoteric cât și în fizic. Zic, pentru că asta și faci. E persoasiunea, știi, cu care vorbește și zic, tai legăturile cu el. Și zice, păi trebuie să scot acele Peceți. clepsidre, da, peceți.
Să le scoată. Stigmate. Da. Așa. Deci l-a scos și a mai scos din spate o cruce mare, Leonora, care începea din, aici, din spate. Toată și raspinării Da. Și la omoplați, da? Da. Ca și cum ceea ce se afla în față, înțelegi, câmpul acela, Da. era practic ușa de intrare la crucea din spate. Ăsta e implant? Sau Mare, e... da. Da, un Mare de implant tot. mare. Da. Deci implant pus, implanturi puse la greu. Da, Așa. Și spune, ce aveți de reproșat, zice Arhanghelul, la conduita acestei femei, pentru că ea a fost ca un fel de sfântă, da? Și a văzut de treabă și a crescut copilul, Copii. da? A fost iubitoare, supusă, a ajutat. Și spune, uite, așa sunt oamenii care sunt sub influența noastră. Așa. Spune, vă dați seama ce ar deveni pământul, spune, dacă voi vă rupeți de noi și sunteți pradă celorlalte civilizații. Auzi, știi ce îi răspund eu lui ăsta? Să se uite partea subliminală, dincolo de Matrix, și să vadă ce au devenit unele locuri, da, corpuri cerești, unde experimentează părți subliminale libere. Ia să vedem. Da, îi spune, eu știu, pentru că acum am înțeles și mă pot reconecta cu amintirile mele, spune, cu rasa mea. Da, ia să o facă, să vedem. Vine de pe o planetă care se numește Elegi, cu doi Da. de el, da? Da. Este în constelația Taurului. Da. Ce s-a întâmplat acolo? Deci, acolo existau planete și de umanoizi, forme umanoide, care aveau suflete, toate erau fizice la vremea aceea, dar existau planete unde erau și cei care aveau numai minte și spirit. Și cred că sunt un fel de schimburi culturale, da? Da. Și economice, pentru că văd niște minereuri roșii incandescente care se găsesc pe planeta unor ființe de-astea care arată Minte și... ca Da. niște văcuțe în două picioare. Da? Ale, Așa. da, au capetele așa, știi? Da. Și are loc un schimb cultural, știi? Da. Și, scuze, economice. Economic, așa. Da, și... Deci sunt invitați pe planetă acolo să-și... Deci le dă, dar bucăți mai înapoiați ăștia. Ceilalți lucrează deja cu elemente cuantice, știi? Cu niște navete, civilizația ei. Ei, așa. Da, așa. Și îi invită să-și foreze singuri, spune că n-au posibilitate să scoată mai mult și apelează la inteligența inteligența artificială Da. și le închide culoarul, îi prinde acolo, în Da. acel culoar, da? Da. Deci stau într-un fel de visare, da? Da. Deci îi izolează față de lumea în care au plecat, așa, practic i-au dus atunci pe o scurtătură în capătul celălalt al universului, da? Da. Într-un loc atemporal, da? Dar ei tot timpul sunt ca într-un vis repetitiv. Deci se duc, ajung și se duc să foreze, da? Da. Ajung, văd minereul acolo, al acelei planete, da? Da. Și asta îi ține pe taurieni ăștia în viață. Acel ceva, știi? Și ei știu că dacă vor da bucăți mari din energia din miezul acestei planete, care este o energie finită, da. La un moment dat nu vor mai avea ei avea cu ce cu ce să se supraviețui. întrețină, să existe ca rasă, da? Dar totuși înșală pe ceilalți că da, le poate da, le dă bucăți mici și contaminate, da? Da. Și... Lor la ce le trebuia minereul ăsta? Pare să că era bun în construirea unei bucăți din fuzelaș a unui. Nu sunt nave care ies în afara spațiului lor,
ci sunt un fel de nave de patrulare în interiorul barierei, centurii de protecție a planetelor, foarte eficiente. Deci, ca și cum Calbinuța, acum sunt aici, Da, acum da, da. sunt acolo. N-au mers continuu, știu, o traiectorie. Un fel de autoteleportare și reprogramare. Sunt aici, sunt acolo, sunt peste tot, știi, în puncte. Așa, și așa au fost luați duși în capătul celălalt de univers, ținuți în Da. visul ăsta. Da. Cine i-a Până dus sau. ăștia? Draco-ia? Demonia aia? Sau ce rasă i-a dus aici? Erau pe ei. Sunt un fel de subrasă de draconieni. Așa. Să veniți să mănânce planeta asta, pur și Da. simplu. Așa percep, așa unde se așează. Da. Nici cum nu sunt localni, sau este o planetă, una din atâtea stricate și aduse la. Da, așa. Și Așa, se erau duși acolo, au au fost ținuți. apelat la AI, Au la cerut Arhanghel. ajutor? Nu. Aici se produce, știi, combinația dintre demoniaci, draconieni, mâncătorii de păcate, Da. și ăștia sunt un fel de cei care gestionează plimbarea în sine, traseul. Da. Zbune la treburi de astea, știi, împreună cu AI-ul. Aiu. Da. Așa, și cu Arhanghelii când pe Tera a ajuns în programul Păi ăsta, de în aici, proiectul ăsta. din A, de aici. programul, păi dacă AI-ul, deci Arhanghelii, sunt prezenți aici, de aici s-au făcut contractele, știi? La un moment dat te scoate unul câte unul din vis, știi? Bineînțeles că s-au îndepărtat, s-au pierdut informații, deci s-au replăzmuit, cum ar fi, fiind ținuți în această stare de vis continuu, știi? Și li se propune să lucreze împreună cu ei, da? Îi spune că i-au descoperit aici, da? Culmea că li se conservă corpurile fizice o perioadă foarte mare de timp. Deci îmi vine o informație ceva în jur de 125-130 de mii de ani terestri. Pentru că ei nu consumă energia, ori nu îmbătrânesc organele, nu fac activități fizice, da? Și apoi sunt într-o formă foarte bună, da? Și tineri chiar. Și atunci le spune că trebuie să părăsească de bunăvoie, li se Corpul. explică, da, corpuri, și să îmbrace alte corpuri, alte avatare, Ca să-și îndeplinească misiunea nouă să se care. învețe în alte lucruri. Că i-au găsit și i-au salvat aici și ei nu pot lua legătura cu lumile din care vin. N-au cunoștință că cine să ia și ce parte este asta din univers. Și spune că în partea asta de univers, așa stau treburile, da? Adică este o reciprocitate, te-am ajutat, mă ajuți, știi? Și Troc, că cum ar ei, veni. da. Și atunci ei Așa. acceptă. Da. Acum, Cristina, partea subliminală a văzut, da? Cum a ajuns Da. în programele astea? Da. Are posibilitatea să-și anuleze contractele și tot ce, ceea ce înțelegeri, tot ceea ce a făcut cu aceste rase care nu au avut în vedere entități, ființe, Da, cel mai înalt interes al ei. și are posibilitatea să dea, cum să spun, informația asta tuturor, da? Celor Da, care și de cu aici. care este în legătură și acelor suflete pe care tot le-a cărat cu valizele, Oh, da. ipotetic Câte suflete a vorbind. cărat Cristina cu valizele? Dacă Mi-a are zis un nu. 10.088. Așa. Și spune, na, acum eu îmi dau seama, spune, i se formase vinovăție, știi? Da, și zic, este o reacție normală. Deci vinovăția vine în primul moment după ce conștientizezi. Conștientizare, Dar apoi vine înțelegerea situației și tu ai depășit faza de vinovăție, așa că împingi-o în afară, nu-ți mai trebuie, da? Zic, de vinovăție se agață arhanghelii și vin iar și iar și te
și zic, încearcă să, de la nivelul ăsta înalt de înțelegere, să te reconectezi cu matricea ta originară, da? Și să transmiți cât poți de multă informație neuronilor, corpului fizic, a minții, dacă dorește să iasă din tiparul ăsta. Mi-a spus Așa. că da, trimite, da. Hai să-și caute atunci să intre întâi în matricea originală. Păi, Să-și... intrat A deja. intrat? Ok. Da. Să-și facă declarație. Nu? Da, să spună. Stătea și ezita, a spus că, păi tu nu vezi că sunt curățate toate. Păi, Spune, da, eu știu. de ce trebuie să o mai spun? Bine, Spune. să nu mai Zic, spune dacă nu mai... trebuie să spui după mine, pentru că tu ai un corp fizic, da? Ca să aibă loc la toate nivelurile posibile. Și zice că încetează orice contract, în orice timp, spațiu sau loc, și din afara lor, pe orice linie temporală, din trecut, prezent sau viitor, adevărată sau falsă, dintre timpuri și spații, cum au fost dus acolo, Da. așa, și că șterge toate liniile genetice false, Hmm. toate informațiile care Și i-au amprente. fost conservate, spune, și amprente energetice, în orice timp, spațiu sau loc, și spune, acum mă simt o esență liberă, Liber. și ceea ce tot ceea ce este de făcut, spune, este să se termine această experiență, da? O văd, deci, acum o văd, acum spun și gata, Da. o văd, au un fel de casă într-o pădure cu Mirela. Cred că este o viață în care tatăl, chiar tatăl din acea viață, a pățit un accident și ele rămân singure cumva. Da. Este o căsuță așa ascuțită, frumușică ea, rustică, știi, și o văd pe mama Mirelei în această viață, cum o strânge pe fetiță și nu știe cum să înceapă, știi, conversația despre faptul că vor rămâne singuri acolo și Da. este un loc cam sălbatic, știi? Dar n-au unde să se ducă, sunt rupte de lume, știi? Și atunci ele fac un fel de contract din fizic, că E nu se vor, începutul karmei, da, da? dar Cu între ele. nu se vor lă începutul karmei de când s-a născut Mirela, a fi ca acestei femei. Deci merge de, dar asta, deci, În viața asta vreau să zic. provoacă atașamentele puternice. Ca și cum aici Mirela i-a făcut o promisiune mamei, nu, eu nu te las în veștii și mamei, La mama nici la eu nu te fel. las, dar și să desfacă acest atașament, da? Ok. Să spună că de câte ori se vor întâlni, se vor iubi și se vor sprijini, să rescrie ambele programul. Da, necondiționat, dar asta Da, nu da. înseamnă că se vor căuta continuu sau să creeze atașamente, da? Da, pentru că Liber. ele au toată informația, să știe una unde este cealaltă. Da. Așa. Spune că mai stă câtva timp, da? Și îmi zice că mai stă 12 ani. Acum nu. Da. Adică este. Asta Nu spune se. că... Este voința părții subliminale în Da. acest moment. Da. Deci, partea subliminală la conștientizarea la care a ajuns aici este undeva la 27, da? Așa, pentru care multă informație de schimbat, de macerat Da. în toate structurile ei, în toate De corpurile ei, așa, reașezat, de re... da, așa, și vibrația asta care îmi vine 1062, adică ceva peste 1000 exuberanță și un 62 în plus, da? Care este dat de discuție, de iubire, așa mi-a venit. Și spune că are multe de restructurat și totul trebuie făcut cu răbdare. Spune că a experimentat de 29 și de 11 ori cu Mirela. Așa. 29 ele singure și cu alți membri de familie, de 11 ori împreună și cu tatăl, da? Și zice că din locul din care a Este. pornit cu experiențe și cu asta, spune că el lucra cu ei, era cu un fel de torționar, știi? Și că
unde au fost închise, deci cândva au fost și închise ca și suflete și el era torționar, știi, și a venit cu ea prin vieți ca să-l învețe pe el să iubească, da? Dar Ea, au fost spune, băgați în karma asta, da? și zic adevărata ta misiune practică care este. Spune într-adevăr să ajut sufletele să treacă în planuri, dar Nu așa cum se spune făcea. cu timpul când lupta a devenit mai grea, mai acerbă, mi-am pierdut firul principal al misiunii și s-a păstrat numai restul, spune. Dar spune, la urma urmei, îi lua de jos de la mâncători, știi? Exact, tot erau, făcea un lucru bun, Și zic, într-un fel. băi, ăștia sunt mai periculoși, mai persuasivi Dăilalții, că aia spun ce aud, fac, vezi, da, înțelegi ce fac, ăștia te amețesc până nu mai știi nimic. Ok. Ar trebui Cristina să ierte, da? Partea subliminală a soțului. Din toată puterea, cu toată puterea ei. Așa, din gură, știi tu. Păi asta zic, că nu din Da, gură. din gurița și ezoterică vorbim. Da. Ia ca și suflet iartă. Acum urmează lucrul sufletului și a conștiinței și a spiritului cu corpul fizic și cu Și mintea, minte. Ok, Cristina. Hai să număr de la 1 la 3, iar voi sunteți aici și acum cu partea subliminală, venim prin canalul ei de abundență benefică. 1, 2, 3. a venit și Mirela printre ei. Da. Da, și au deschis portale, s-au împământat, vă aduc energii și pun în casă să curețe, să-și formeze torul. Mirela o ajută pe ea ca să-și formeze acel cumul de informații care spunem noi genduță, de ieșire din Matrix. Așa. Nu găsesc. Gata. Uite, am găsit aici. Să mă uit un pic pe puncte, Cristina. Mi-a zburat. Mi-au zburat. Și vă ziceam că să o rog pe Mirela dacă își amintește, dar mă uit acum eu. Nu, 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 că Mirela Lasă deja că e a doua mă voce uit dacă nu e eu. hipnoză. Uite, acum mă uit. De unde vine nume astral? Nu vrea să spună numele astral Da. aici, pe larg. Da, ok. Vibrația am spus. Ne-a spus de unde vine, da? Până am mers pe Am planeta mers mea, acolo, da. până acum ce am făcut? Da. Așa. Tăierea tuturor karmelor a făcut acolo când a făcut declarația, da? Și linii genetice false și tot, a scos implanturi, a făcut. Să anuleze legăminte, jurăminte, cununie, botez pe toate și Este pe această toate viață. sunt anulate și de pe acest ce am spus că urmează corectarea, conexiunea cu mintea fizică, da? Da. Dacă se simte mai bine Mirela, o să spună că anulează acum și definitiv, taie toate cordoanele nebenefice, reface numai pe canalele de protejate de iubire de pură, da? Da. Așa, cu toate ființele care sunt în jurul ei și cu care are conexiune în această experiență fizică în care este mama Mirelei și că anulează orice ritual religios și de orice tip săvârșit de alții asupra ei, de ea asupra altora și la care a participat conștient sau inconștient. Și uite-ne, acum, da, Ce sau bună. cine provoacă căderile bruște din picioare în Am afară de curs? spus Am deja. spus, da, că era și Păi, nu ăla, mai era și recitit. clona, era și multe. Da. Așa. Legăturile care le leagă am văzut din trecut. Mă Da. uit pe ele. Chiar dacă repet, nu le mai citesc, Cristina, dar. Păi, ce citești tu pe mine mă conectează undeva. Aha. Și nu vreau să mă Așa, cu. împrăștie acum la urmă. Da, am făcut. Tata l-a iertat. Ce putem spune despre Elena?
sora mamei decedată, dacă este bine. Unde este? Eu cred că este într-un pântec de femeie și trebuie să se nască peste un pic. Pentru că și mai sunt încă două esențe Acolo. acolo. Una este verzuie și pare ar fi a da, e artificial. Tridima, gemeni, trei. Trei. Așa. Ea este mai alburie și băiețelul acela este mai negriu. Bine, să-i transmite informații. Sunt ca niște castane acum, care Da. se vede împărțit în două, așa, știi? Hmm. Fiecare castană și ele sprinse așa ca o floare. Da. Deci e Să... lună mică în formare. Mic, abia s-a în celula, adică abia a început să se divide, înțeleg. Da. Așa. Nu că să... Nu sunt dintr-o celulă divizată, ci sunt Ok, sunt trei. Așa. Din moment ce unul este artificial, al treilea fapt. Hai Da. să transmită informația, partea subliminală, să transmită Da. informația acestui păr subliminale care a fost soră. Da, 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 Da? da. Ok. Astea sunt, Dar Cristina? s-ar putea să vrea să nu se mai Păi nască da. așa când a primit-o. Știi, și a apărut o ființă așa încruntată. Da. Și război cu moți, așa cum au aia din oștile persiene, cu canav de ea, Da, așa. da. Ca și cum s-ar fi pus de-a culmezișul hotărârii. Bun, am închis Am portalul închidem, da? și pe astea și pe toate le închid și toate Da. canalele de comunicație și eu anulăm și înțelegere și tot. Opresc.